Vezi aceste ouă mici, da? Acestea sunt o adevărată comoară. Nu sunt doar ouă simple. Sunt ouă de prepeliță care au foarte mulți nutrienți. De la colină pentru creier, seleniu, vitamine B12 și multe altele. Dar nu numai compoziția chimică și ceea ce ele, nutrienții pe care ele ni le dau, ci modul în care sunt crescute. Voi știți foarte bine că acele găini care sunt crescute în boxe închise, care sunt stresate, dau o anumită calitate și o anumită frecvență la ouă. Ei bine, aceste prepelițe aceste ouă provin de la niște prepelițe care sunt fericite și sunt binecuvântate și sunt iubite. Așa că haideți să comandăm și haideți să cumpărăm hrană care într-adevăr ne hrănește, hrană vie. Vă invit pentru comenzi la Palatul Iubirii și al Vindecării din Florești, județul Cluj.